Mulțumesc! Sunt onorat să fiu alături de voi astăzi pentru ceremonia de absolvire a uneia dintre cele mai bune universități din lume. Adevărul e că nu am absolvit niciodată facultatea. Și asta este singura dată când am fost așa de aproape de o absolvire de colegiu. Astăzi vreau să vă spun 3 povești din viața mea. Asta e, nu e mare lucru, doar 3 povești. Prima poveste este despre conectarea punctelor. Am renunțat la colegiul Red după primele 6 luni, dar apoi am rămas în preajmă pentru încă vreo 18 luni sau cam așa ceva până când am renunțat cu adevărat. Atunci, de ce am renunțat? A început înainte să mă nasc. Mama mea biologică a fost o tânără studentă necăsătorită și a decis să mă dea spre adopție. Ea a simțit cu hotărâre că eu ar trebui să fiu adoptat de absolvenți de facultate. Așa că totul era pregătit pentru ca eu să fiu adoptat la naștere de un avocat și de soția acestuia. Doar că atunci când m-am născut, ei au decis, în ultima clipă, că își doreau cu adevărat o fată. Așa că părinții mei, care se aflau pe o listă de așteptare, au primit un telefon în mijlocul nopții și au fost întrebați, avem în mod neașteptat un băiețel, îl doriți? Au spus, desigur. Mama mea biologică a aflat mai târziu că mama mea adoptivă nu a absolvit niciodată o facultate și că tatăl meu nu absolvise niciodată liceul. A refuzat să semneze actele finale de adopție. A cedat doar câteva luni mai târziu, atunci când părinții au promis că voi merge la facultate. Acesta a fost începutul vieții mele. Și 17 ani mai târziu am mers la facultate. Dar am ales în mod naiv o facultate care era aproape la fel de scumpă ca Stanford. Și toate economiile părinților mei erau cheltuiți pe taxele de școlarizare. După 6 luni, nu am mai văzut valoare în cheltuirea acestora. Nu știam ce vreau să fac cu viața mea și nicio idee despre cum mă va ajuta facultatea să-mi dau seama. Și iată-mă aici, cheltuind toți banii pe care părinții mei i-au economisit toată viața lor. Așa că am decis să renunț și să am încredere că totul se va rezolva cu bine. A fost destul de înfricoșător la momentul respectiv, dar privind înapoi, a fost una dintre cele mai bune decizii pe care le-am luat vreodată. În clipa în care am renunțat să mai iau cursurile obligatorii care nu mă interesau în favoarea celor care păreau mult mai interesante. Nu a fost totul romantic. Nu aveam o cameră de cămin, așa că dormeam pe jos în camerele prietenilor. Am returnat sticle de Coca-Cola pentru 5 cenți cu care să cumpăr mâncare și am mers pe jos 10 km în fiecare duminică seara pentru a obține o masă hrănitoare o dată pe săptămână la templul Hari Krishna. Am iubit-o și mai mult decât atât mi-a plăcut să-mi urmez curiozitatea și intuiția. S-a dovedit a fi neprețuită mai târziu. Permiteți-mi să vă dau un exemplu. Colegiul Red la acel moment a oferit poate cea mai bună instruire caligrafică din țară. În tot campusul, fiecare afiș, fiecare etichetă de pe fiecare sertar era frumos caligrafiată. Pentru că renunțasem și nu trebuia să urmez cursurile obișnuite, am decis să fac un curs de caligrafie pentru a învăța cum să fac acest lucru. Am învățat despre fonturile serif și sans serif, cu privire la variația de spațiu și diferite combinații de litere, despre ceea ce face ca o tipografie să fie extraordinară. A fost frumos, istoric, artistic subtil într-un mod pe care știința nu o poate surprinde. Și am găsit-o fascinantă. Nimic din toate acestea a avut o aplicare practică în viața mea. Dar 10 ani mai târziu, când am proiectat primul computer Macintosh, totul s-a întors la mine. Și când am proiectat totul în Mac, a fost primul computer cu caractere frumoase. Dacă nu aș fi trecut pe acolo la acele cursuri în facultate, Mac nu ar fi avut niciodată caractere multiple sau fonturi cu spațiere proporțională. Și din moment ce Windows a copiat Mac-ule, este probabil că niciun calculator personal nu le-ar fi avut. Dacă nu aș fi abandonat niciodată, dacă nu aș fi trecut niciodată pe la acel curs de caligrafie, computerele personale poate nu ar fi avut minunatele caractere pe care le au astăzi. Desigur, a fost imposibil să fac legătura între puncte când eram în facultate, dar a fost foarte, foarte clar privind înapoi după 10 ani. Din nou, nu poți conecta punctele privind în perspectivă. Nu le poți conecta decât dacă privești înapoi. Așa că trebuie să ai încredere că punctele se vor lega cumva în viitorul tău. Trebuie să ai încredere în ceva
instinct, destin, viață, karmă, orice. Pentru că, crezând că punctele se vor lega pe parcurs, vei avea curajul să-ți urmezi inima, chiar și pe drumul cel mai greu. Și asta va face toată diferența. A doua mea poveste este despre dragoste și pierdere. Am fost norocos. Am descoperit ceea ce îmi plăcea să fac la începutul vieții. Oaze și cu mine am început Apple în garajul părinților mei când aveam 20 de ani. Am muncit din greu și în 10 ani Apple a crescut de la doar noi doi într-un garaj într-o companie de 2 miliarde de dolari cu peste 4.000 de angajați. Tocmai am lansat cea mai bună creație a noastră Mac cu un an mai devreme și tocmai am împlinit 30 de ani. Și apoi am fost concediat. Cum poți fi concediat de la o companie pe care ai înființat-o? Ei bine, pe măsură ce Apple a crescut, am angajat pe cineva care am crezut că e foarte talentat să conducă compania împreună cu mine. Iar în primul an, lucrurile au mers bine. Dar apoi viziunile noastre despre viitor au început să se schimbe și în cele din urmă am avut o ceartă. Când am făcut-o, Consiliul nostru de administrație a fost de partea lui și astfel, la 30 de ani, am ieșit din companie în mod public. Ceea ce a fost în centrul atenției mele întreaga viață s-a evaporat. Chiar nu am știut ce să fac pentru câteva luni. Am simțit că am abandonat. Generația precedentă de antreprenori, că am abandonat ștafeta în timp ce mi era transmisă mie. M-am întâlnit cu David Packard și Bob Noyce și am încercat să-mi cer scuze pentru că am dat-o în bară atât de rău. A fost un eșec public și chiar m-am gândit să plec din Silicon Valley. Dar încet, încet am început să înțeleg ceva, că tot îmi plăcea ceea ce am făcut până atunci. Răsturnarea de situație de la Apple nu schimbase asta cu nimic. Fusesem respins, dar eram încă îndrăgostit. Așa că am decis să o iau de la capăt. Nu am văzut atunci, dar s-a dovedit a fi că concedierea de la Apple a fost cel mai bun lucru care mi s-ar fi putut întâmpla vreodată. Greutatea succesului a fost înlocuită iluminarea de a fi începător din nou, mai puțin sigur de tot. M-a eliberat pentru a intra în una dintre cele mai creative perioade din viața mea. În următorii 5 ani am înființat o companie numită Next, o altă companie numită Pixar și m-am îndrăgostit de o femeie uimitoare, care avea să-mi devină soție. Pixar a continuat să creeze primul film de animație pe computer din lume, Toy Story, și este în prezent cel mai de succes studio de animație din lume. Într-o întorsătură remarcabilă a evenimentelor, Apple a cumpărat Next și m-am întors la Apple și tehnologia pe care am dezvoltat-o la Next s-a aflat în centrul actualei renașteri a Apple-ului, iar eu și Lorraine avem o familie minunată împreună. Sunt destul de sigur că nimic din toate astea nu ar fi avut loc dacă nu aș fi fost concediat de la Apple. A fost un medicament cu un gust îngrozitor, de care cred că pacientul avea nevoie. Uneori viața te poate lovi în cap cu o cărămidă. Nu-ți pierde credința. Sunt convins că singurul lucru care m-a ținut era că îmi plăcea ceea ce făceam. Trebuie să găsești ceea ce-ți place și asta este la fel de adevărat pentru munca ta, cât și pentru iubiții tăi. Munca ta va umple o mare parte din viața ta și singurul mod de a fi cu adevărat mulțumit este să faci ceea ce crezi că este o treabă bună și singurul mod de a face ceva bun în viață este să iubești ceea ce faci. Dacă nu știi ce să faci încă, continuă să cauți și nu te mulțumi. Ca și în cazul tuturor chestiunilor legate de inimă, vei ști când îl vei găsi. Și ca orice relație grozavă, devine din ce în ce mai bine pe măsură ce trec ani. Așa că continuă să cauți, nu te mulțumi. A treia mea poveste este despre moarte. Când aveam 17 ani, am citit un citat care spunea ceva de genul: dacă trăiești fiecare zi ca și cum ar fi ultima, într-o zi cu siguranță vei avea dreptate. M-a impresionat. Și de atunci, în ultimii 33 de ani, mă priveam în oglindă în fiecare dimineață și mă întrebam, dacă astăzi ar fi ultima zi din viața mea, aș face același lucru cu ceea ce mi-am plănuit să fac. Și ori de câte ori răspunsul a fost nu pentru prea multe zile la rând, am știut că trebuie să schimb ceva. Amintindu-mi că voi muri în curând a fost cel mai important instrument pe care l-am întâlnit vreodată pentru a face alegerile importante în viață. Pentru că aproape totul, așteptările externe, mândria, teama de rușine sau eșec, toate aceste lucruri pur și simplu nu mai sunt importante în fața morții, lăsând doar ceea ce este cu adevărat important. Să-ți amintești că vei muri este cel mai bun mod pe care îl știu pentru a evita capcana de a crede că ai ceva de pierdut. Ești deja dezbrăcat. Nu există niciun motiv pentru a nu-ți urma inima. În urmă cu aproximativ un an, am fost diagnosticat cu cancer.
Am avut o scanare la ora 7:30 dimineața, care a arătat în mod clar o tumoare la pancreas. Nici măcar nu știam ce este un pancreas. Doctorii mi-au spus că este aproape sigur un tip de cancer care este incurabil și că nu ar trebui să mă aștept să trăiesc mai mult de 3 până la 6 luni. Doctorul m-a sfătuit să mă duc acasă și să-mi pun lucrurile în ordine, ceea ce este codul doctorilor pentru pregătește-te să mori. Înseamnă să încerci să le spui totul copiilor tăi. Ai crezut că vei avea următorii 10 ani pentru a le spune și asta în doar câteva luni. Înseamnă să te asiguri că totul este bine pus la punct, astfel încât va fi cât mai ușor pentru familia ta. Înseamnă să-ți iei la revedere. Trăiesc cu acest diagnostic toată ziua. Mai târziu, în acea seară, am făcut o biopsie unde mi-au băgat un endoscop prin gât în stomac și în intestine până în pancreas, de unde au luat câteva celule din tumoare. Am fost sedat, dar soția mea, care era acolo, mi-a spus că, atunci când au văzut celulele la microscop, doctorul a început să plângă, pentru că s-a dovedit a fi o formă foarte rară de cancer pancreatic. Cancer care poate fi vindecat prin intervenție chirurgicală. Am fost operat și, din fericire, sunt bine acum. Ăsta a fost momentul când m-am apropiat cel mai mult de moarte și sper să nu mai fiu așa aproape pentru următoarele decenii. După ce am trecut prin asta, pot spune acum cu un pic mai multă siguranță decât atunci când moartea era un concept util, dar pur intelectual că nimeni nu vrea să moară. Chiar și oamenii care vor să meargă în rai nu vor să moară pentru a ajunge acolo. Și totuși moartea este destinația pe care o împărtășim cu toții. Nimeni nu a scăpat vreodată de ea. Este așa cum ar trebui să fie, pentru că moartea este foarte probabil cea mai bună invenție a vieții. Este agentul de schimbare al vieții. Se elimină vechiul pentru a face loc noului. În acest moment, noul ești tu. Dar într-o bună zi, nu peste mult timp, vei deveni treptat vechi și eliminat. Îmi pare rău că sunt atât de dramatic, dar este adevărat. Timpul tău este limitat, așa că nu-l irosi trăind viața altcuiva. Nu te lăsa prins de doctrină, care este rezultatul gândirii altora. Nu lăsa opiniile altora să ținece propria ta voce interioară și, cel mai important, să ai curajul de a-ți urma inima și intuiția. Ele știu cumva ceea ce vrei să devii cu adevărat. Orice altceva este secundar. Când eram tânăr, a fost o publicație uimitoare numită Catalogul întregului pământ, care a fost una dintre bibliile generației mele. A fost creat de un coleg pe nume Stewart Brand, nu departe de aici, în Menlo Park, și i-a dat viață cu atingerea sa poetică. Asta se întâmpla la sfârșitul anilor 60, înainte publicațiilor pe calculator, așa că totul a fost realizat cu mașini de scris, foarfe și aparate fotopolaroid. A fost un fel de Google în format pe hârtie, cu 35 de ani înainte de apariția Google. A fost idealist, debordând de instrumente îngrijite și noțiuni grozave. Stewart și echipa sa au scos mai multe numere din catalogul întregului pământ și apoi, după ce și-a urmat cursul său, a fost scos un număr final. Era la mijlocul anilor 70 și eu eram de vârsta ta. Pe coperta din spate a ultimului lor număr era o fotografie a unui drum de țară la prima oră a dimineții, de genul celor pe care te-ai putea trezi făcând autostopul, dacă ai fi atât de aventuros. Sub ea erau cuvintele: rămâi flămând, rămâi nebun. Acesta a fost mesajul lor de adio în momentul în care au terminat: rămâi flămând, rămâi nebun. Întotdeauna mi-am dorit asta pentru mine, iar acum, când absolviți pentru a începe ceva nou, asta vă doresc și eu vouă. Rămâi flămând, rămâi nebun. Vă mulțumesc foarte mult!